Bun venit la Ecou Critic! Acest podcast apare în cadrul proiectului Filmând și scriem despre dezinformare, manipulare și ingerință informațională străină. Susținut și finanțat de Republica Estonia din fondurile pentru cooperare și dezvoltare și asistență umanitară. Eu sunt Carolina Boimestru, jurnalistă, iar invitatul meu de astăzi este Andrei Curăraru, expert watchdog, foarte activ pe rețele, prezentatorul și moderatorul Tărăboi. Foarte interesant podcastul, urmăresc și eu deja, felicitări apropo. Mersi, noi deja am ajuns la nivelul când invităm de la podcast la podcast, se primește. Da. Chiar adineauri mi-a apărut că ai făcut un video despre dronele care au intrat în zona continentului european și povesteai despre riscurile de securitate. Poți să ne spui de ce ai început să vorbești despre acest subiect și care sunt lecțiile care, într-adevăr, mesajele care le transmite Rusia pentru noi? Eu cred că Republica Moldova a beneficiat de o pauză de tot ce înseamnă amenințări cinetice, adică amenințări reale de război, pentru că am avut o perioadă electorală în care Federația Rusă vrea să pară mai prietenoasă față de noi decât este în realitate, dar vedem că pe tot continentul sunt diferite provocări și provocări care încearcă să testeze capacitatea de reacție. Apar drone în jurul aeroporturilor, în jurul diferitor clădiri care fac parte din infrastructura critică a acestor state, fie că vorbim despre centrale de generare a energiei, fie că vorbim despre baze militare. Și asta ne vorbește despre faptul că Federația Rusă nu se va opri. Iar mulți din Republica Moldova se gândesc că, uite, Federația Rusă are un singur interes, Ucraina. Dacă ar fi fost așa, de ce să trimis drone în țările nordice? De ce să ajungă drone neidentificate, spun ei, în München sau în altă parte? Ne dăm seama că scopurile Federației Ruse sunt mai mari și sunt de facto de a restabili acea importanță geopolitică pe care aveau RSS-ul, de a crea o zonă de influență largă în Europa și de a restabili într-un fel imperiul. Și nu știm care e imperiul, dacă este Imperiul Sovietic este o situație, dacă este Imperiul Țarist, care avea și o parte din Polonia, este cu tot o altă situație. Cum crezi, ce lecții ar trebui să fie în Moldova și dacă în Republica Moldova se discută despre aceste riscuri de securitate? Eu leg asta despre discuția pe care o avem noi largă despre finanțarea armatei naționale, care este, hai să spunem așa, pentru o țară neutră absolut mică. O țară care face parte dintr-o alianță militară ar putea să cheltuie mai puțin pentru că există aliații care pot să o apere, dar pe noi cine ne apără? Dacă ajunge o dronă în regiunea aeroportului Chișinău, cine garantează securitatea pasagerilor care decolează în acea perioadă? Ne dăm seama că trebuie să finalizăm acel sistem de apărare antiaeriană. Eu cred că noi trebuie să ne alăturăm și inițiativei Zidul Dronelor, care este una pan-europeană în care se creează diferite manifestări ale apărării antidrone, inclusiv, de exemplu, senzori de auditivi, senzori vizuali care să fie amplasați în regiunile cu infrastructură critică a Republicii Moldova, să începem să înțelegem de ce avem nevoie de această armată națională, pentru că obiectivele din Republica Moldova nu sunt țintite încă, dar drone deja apar în spațiul nostru aerian. Ele cad în diferite regiuni și, statistic vorbind, este inevitabil că astfel de incidente se vor repeta. Cum apar dronele în dezinformare? Ai încercat să urmărești cum sunt reflectate dronele în dezinformare? Este așa o strategie ihtamnet în limba rusă se numește, care agențiile de dezinformare rusească spun, păi nu știm cine lansează drone. Până și Putin a spus că își cere scuze pentru dronele pe care nu le-a lansat. Dar asta mai mult este pentru consum intern. Adică în interiorul Federației Ruse există așa o convenție că ei sunt atotputernici și pot să ajungă oriunde. Pe exterior, ei încearcă să prezinte informația așa segmentată, așa foarte postmodern. La ăștia le dăm această informație, la ăștia le dăm altă informație. Dacă vorbim despre partenerilor din Europa, ei transmit mesaje cu, uite, noi să vă vindem atâta gaz cât voi nu puteți să cumpărați, tot o să fie bine și așa mai departe. În paralel, ei trimit drone și aceste mesaje sunt atât de segmentate că fiecare își alege ce vrea.
Și aici e riscul ăsta mare, pentru că cetățenii Republicii Moldova sunt bombardați cu atâtea fire narrative false, că la un moment dat cineva poate spune, păi da, ce avem noi cu dronele care apar în Germania? Noi ce suntem în Germania? Dar dacă ne gândim la capacitatea de apărare a Germaniei și de identificarea dronelor și cea pe care o are Republica Moldova, noi suntem net inferiori. Și asta nu se înțelege și nu se face legătura asta prin gândire critică față de manifestările mai largi de riscuri de securitate care se întâmplă în lume. De asta, eu cred că este important să discutăm și în Republica Moldova aceste manifestări, mai ales că nu există nicio garanție că ele nu vor fi repetate în Republica Moldova. Mai mult, cu cât mai aproape suntem noi de obiectivul de integrare europeană, cu atât aceste riscuri vor crește. Iată, cum crezi țările europene au reacționat deja la aceste drone, la aceste riscuri de securitate, dacă urmărești ce se întâmplă și în alte țări, reacțiile lor? Da, această inițiativă despre care vorbeam, Zidul dronelor, după mine este prima și cea mai importantă reacție la tot ce se întâmplă în Europa. Europa este caracterizată pentru o birocrație maximă, dar aici sunt și minusuri și plusuri. Atul mare este dacă pornește această birocrație, ea câțiva ani va merge înainte pe acest obiectiv, nu sunt așa ca în Republica Moldova, cu uite, astăzi am discutat despre drone, mâine am uitat și discutăm despre conflictul dintre Emilian Crețu și Cătălin Lungu. Este clar că acolo se gândesc la asta mai strategic. Europa întotdeauna începe mai greu, dar întotdeauna reușește să-și garanteze securitatea. Cât despre Republica Moldova, m-aș întreba eu, în primul rând aș întreba pe politicienii proruși de la noi, ce garanții ne dau ei că partenerii lor de la Moscova nu vor aplica aceleași tipuri de provocări în Republica Moldova și ce ar face ei dacă s-ar afla într-un avion care ar zbura, de exemplu, cu destinația Istanbul și din Istanbul în Moscova, dar între timp ar apărea o dronă rusească în proximitatea aeroportului. Cum s-ar simți ei? În siguranță? Faptul că au un carnet de Partid Roșu iar protejate aceste drone sau nu? Vorbind cu oamenii în teren, făcând reportaje, întrebându-i despre dezinformare, mi-a spus un domn că el asociază Uniunea Europeană cu o cioară în vârf de copac și noi alergăm după ea, alergăm și când să ajungem acolo, ea nu o să mai fie, o să zboare. Asta dă o senzație că oamenii cumva totuși cad pradă oricare narativilor astea că nu mai ajungem noi în Uniunea Europeană, se creează dezamăgirea. Tu ai urmărit ce se mai spune despre Uniunea Europeană și cum putem să luptăm cu aceste narațiuni incorecte? Este un banc despre un avocat care trebuie să apere pe un client care i-a mușcat câinele un vecin și spunem, strategia noastră de apărare este următoarea. Câinele nu l-a mușcat pe vecin, nu este vecinul nostru, noi nu avem câine și faptul că pe vecin l-a mușcat câinele nu este problema noastră. Cam așa funcționează și strategia rusească de dezinformare în legătură cu Uniunea Europeană. Uniunea Europeană este un mit. Ea este pe cale să se destrame, cu toate că Uniunea Europeană deja există mai mult decât a existat Uniunea Sovietică. Puțin calculează aceste lucruri, dar dacă este să ne uităm din momentul în care a fost formată CECO, Comunitatea Economică a Cărbunelui și Oțelului, primul element din comunitățile europene, a trecut mai mult timp decât a existat vreodată URSS-ul. Uniunea Europeană a trecut prin multiple crize, mai ales în anii 70-80, crize economice, structurale, a rezistat. Cu siguranță aveam lideri proruși în interiorul Uniunii Europene și noi avem libertatea, fiind în societate civilă, să le spunem pe nume, este Robert Fico, este Orban în Ungaria. Să vedem cum se va comporta noul premier noul vechi premier al Cehiei, domnul Babiš, dar cu siguranță că Uniunea Europeană dă cu mult mai multe aturi decât minusuri. Și asta se simte foarte bine în Marea Britanie, unde mai mult de 60% dintre oameni regretă ieșirea din Uniunea Europeană. Și această experiență arată că, până la urmă, solidificarea acestui proces și continuitatea lui mai bine de 70 de ani deja, vorbește despre o calitate pe care o are acest proiect, el aduce bine tuturor. Și eu nu știu nicio țară care s-a dezvoltat mai puțin după ce a intrat în Uniunea Europeană.
Iar toată povestea asta că noi vom deveni o colonie a Europei, că noi vom avea de pierdut, că se vor pierde strugurii noștri sau ceva de tipul ăsta, uitați-vă cum abundă acum rețelele cu imagini a produselor noastre pe piața europeană. Piața europeană așa de mare că picătura pe care o reprezintă tot ce putem exporta noi nu se schimbă nimic și de asta noi avem marele atu comparativ cu Ucraina, că puteam să exportăm tot și încă să se mai ceară de la noi ca să facem față pieței europene. Adică dacă noi suntem lideri la export de prune, cred că putem să fim lideri la export de orice. Și plusul mare este că nimănui nu-i pasă. Adică nimeni nu o să te oprească și să spună, păi exporți cam multe prune în Uniunea Europeană. Cât despre colonizare, haideți să discutăm un pic despre ce înseamnă a fi o colonie. Înseamnă a-ți pierde identitatea, așa cum ne-a făcut nouă în Uniunea Sovietică, ne-a schimbat până și grafia limbii, înseamnă represiune împotriva elitelor și am văzut asta iarăși în URSS, când elitele au fost deportate, înseamnă represiuni asupra tot ce înseamnă mișcare națională, iarăși am văzut-o în URSS, noi atunci am fost colonie. Și asta nu se înțelege, fiindcă de obicei imaginea noastră este colonie undeva este departe, peste mări, dar noi de fapt am fost colonie în mijlocul Europei și trecem printr-un proces de decolonizare care este dureros pentru mulți. Mulți se identifică încă cu acel stat mare care l-a trimis întâi pe Gagarin în cosmos și după asta a început să producă hârtie de WC. Eu mi-aș dori un stat care întâi se gândește la faptul că avem nevoie de educație, sănătate și alte preocupări, printre care și hârtia de WC și după asta despre ambițiile cosmice. Dacă vorbim despre drumul european al Republicii Moldova, cât de fragil acum este ideea acestui drum european și dacă, sau din contra, după alegeri avem deja solidificat acest drum și nu mai putem să ne facem griji? Eu cred că trebuie să ne facem griji tot timpul. Noi avem nevoie de o susținere masivă în interiorul Republicii Moldova, dar și în interiorul Uniunii Europene. Noi acum asistăm la un val de dezinformare despre Republica Moldova în UE. De ce? La un moment dat, sperăm că în 2028, va trebui să fie parafat acest tratat pe care îl semnăm noi cu Uniunea Europeană în fiecare Parlament Național. Și politicienii de acolo, ei, ca și politicienii de acasă, răspund la solicitările cetățenilor. Și dacă cetățenii vor spune că, uite, ăștia sunt papuași care fac trafic de ființe umane și de droguri în Uniunea Europeană, Papuas nu trebuie utilizat derogatoriu, îmi pare rău că am spus asta, dacă am așa se exprimă dezinformarea în legătură cu asta. S-ar putea să ne oprească sau să ne blocheze într-un Parlament Național. De asta noi avem nevoie de câteva capacități. În primul rând, capacitatea administrativă. Noi avem o grămadă de bani care vin în Republica Moldova și trebuie să utilizați eficient pentru creșterea nivelului de viață. Uniunea Europeană nu este doar despre slogane și libertatea de a călători, dar este despre portofelul din buzunarul fiecăruia. Și vedem asta reflectat și în programul de guvernare a Guvernului Munteanu, care vrea să mărească salariul minim până la 10.000 de lei. Uniunea Europeană este și despre faptul că regulile sunt previzibile, dar asta ar însemna un alt tip de justiție decât cel pe care îl avem astăzi. Și s-ar putea să fie asta călcâiul lui Ahile în Republica Moldova, pe cât noi suntem capabili să curățăm acest sistem de justiție. Dacă ne uităm în ultimul raport al Comisiei Europene pentru Extindere, ei se miră cum atâția judecători demisionează ca să nu-și prezinte averile în fața Comisiei de Vetting, dar noi ne dăm seama foarte bine, fiindcă judecătorii în Republica Moldova trăiesc luxos. Nu spun că toți, dar majoritatea au un stil de viață care nu este caracteristic salariului pe care îl au. Și asta vorbește despre faptul că noi trebuie să mergem înainte cu aceste procese și să ne gândim dacă vetting-ul este ultima fază a reformei în justiție sau avem nevoie de mecanisme clare de control și ulterior ca să nu revenim la situația în care eram în statul capturat, în care justiția se făcea prin telefon. De asemenea, ne dăm seama că vor fi mai multe reforme care nu sunt tocmai plăcute. Atunci când avem un sat în care principalul angajator este primăria, asta nu este un sat, nu este o comunitate care poate să funcționeze bine. Și atunci primăria trebuie să mute în telefon, orice solicitare aveai la primar trebuie să o poți face online, iar serviciile să fie de calitate, dar pe regiuni. Adică când tu ai un raion în care trăiesc mai puțini oameni decât în sectorul Rășcani de la Chișinău, ai o problemă. Și asta vorbește despre
o viziune pe care au avut-o mai multe guvernări de a crea sinecurii, de a crea funcții pentru proprii membri de partid, care să fie primari, angajați la Raion și așa mai departe, care ulterior să-i le garanteze voturi. Dar nu s-au gândit la viabilitatea acestor primării, raioane și așa mai departe și asta trebuie rezolvat. De asemenea, trebuie să ne gândim cum facem noi așa ca agricultura din Republica Moldova să nu fie o gaură în buget, dar invers, să aducă profit. Noi avem o grămadă de oameni care lucrează acum în agricultură în sur, adică primesc oficial un salariu, neoficial mai primesc ceva în plic și asta se cunoaște foarte bine, nu știu cine nu cunoaște despre asta. Avem deputați care trăiesc cu un leu pe zi și au făcut agricultură și au primit milioane din subvenții din bugetul de stat. Asta vorbește despre faptul că agricultura în Republica Moldova trebuie schimbată, ea trebuie să fie percepută ca o industrie, nu ca o activitate pe care o face fiecare țăran pe un ar de pământ. Și banii europeni ne pot ajuta la asta, dar trebuie să fie și o schimbare de atitudine. Noi nu trebuie să vedem agricultura ca o vacă sfântă în care băgăm bani pentru că anul ăsta a fost secetă și avem roadă puțină și băgăm bani pentru anul viitor fiindcă a plouat mult și avem roadă multă și prețurile au scăzut. Asta nu este fezabil. După mine, mai ales în Sud, mulți agricultori ar trebui să se reorienteze la producerea de energie verde, să se certifice ecologic, să exporte anumite produse ecologice care sunt de 10 de ori mai scumpe în Uniunea Europeană și să contribuie la buget, nu să fie o povară pe bugetul nostru, care mai bine ar merge la pensii și salarii. Privind podcastele și producția video care o faceți la Watchdog, am văzut că ați făcut și materiale despre curatorii de la Moscova, Kirienko, a apărut acest nume. Poți să ne spui mai multe și să ne descrii cine este această persoană, la ce ne putem aștepta, care ar fi schimbarea după apariția lui, după ce a plecat Kozak? Eu cred că telespectatorii, sau nu știu cum se numesc, privitorii podcastului, mai bine îl cunosc pe Kozak din cauza memorandumului lui Kozak și memorandumul vorbește despre stilul pe care îl avea Kozak în legătură cu Republica Moldova. El era mai degrabă un diplomat care era gata să negocieze, să caute compromisuri, să vină cu propuneri pe care să le discute la Chișinău. Apropo, avea niște prieteni buni la Chișinău și o recunoaște și acum Marc Tkăciuc că el a fost unul dintre coautori, a fost omul cu penița care a scris acel memorandum Kozak și susține până și astăzi federalizarea Republicii Moldova, care după mine este o crimă împotriva statalității, pentru că ne-ar bloca procesul decizional, ar da un veto absolut Găgăuziei și Transnistriei asupra la orice decizie luată la Chișinău. Tranziția de la Kozak la Kirienko s-ar putea să aibă mai multe motive. New York Times vorbea despre faptul că Kozak era împotriva războiului din Ucraina și el prefera mai degrabă niște negocieri diplomatice, niște măsuri mai soft, le numim noi, mai moi, dacă să le numim cumva în română, nu facem război, mai cumpărăm niște policieni, așteptăm până se schimbă ceva în Ucraina și revine în zona noastră de influență. Kirienko, pe de altă parte, nu a avut niciodată luxul ăsta de a fi așa mai relaxat, el venind din sfera asta liberală, el era omul mâna dreaptă lui Nemțov și a trebuit să se adapteze în noile realități în care Putin domină tot. El a devenit ceea ce se numește metodologist, el face parte dintr-o, aș spune, o sectă în care se crede că există niște tehnici manageriale care pot să asigure orice. El are un program în care se combină sportul cu tehnici de motivare și se selectează noi lideri în interiorul Federației Ruse. Închipuiți-vă că, nu știu, un viitor guvernator trebuie să escaladeze un munte, să rezolve în paralel niște ecuații, niște probleme de logică și doar după asta să devină guvernator. Cam asta este programul pe care îl propune Kirienko. Kirienko mai este și omul care nu prea are principii morale și utilizează orice slăbiciune împotriva celor care îi consideră inamici. El a asigurat eficiența referendumurilor în teritoriile ocupate pentru a le anexa constituțional așa numit constituțional, în Federația Rusă. El a asigurat că în
teritoriile ocupate ale Georgiei, se schimbă elita printr-un mecanism foarte similar cu ceea ce am avut noi în Transnistria. A creat o criză energetică foarte similară și în principiu a schimbat așa numitul președinte al Abhaziei. Cam asta face Kirienko și sunt deja multe surse credibile care spun că el a devenit curatorul Republicii Moldova. Imediat cum el a devenit curator, am văzut criza energetică din Transnistria. Eu o numesc criza energetică 2, fiindcă ea nu era creată pentru Transnistria, era creată pentru noi. Pentru a ne iarăși lovi la portofel, pentru ca să plătim mai mult pentru energie electrică. Imediat cum a venit el, au început să fie precăutate acele mecanisme de finanțare a diferitor politicieni și cred eu a crescut rolul lui Ilan Șor, care era perceput ca un manager mai eficient decât alți reprezentanți ai intereselor ruse în Republica Moldova. Nu a reușit, eu cred că noi am trecut ca prin urechile acului iarăși la aceste alegeri, dar ceea ce știm noi despre Kirienko, că el lucrează în bătaie lungă, adică el venind din tagma liberal, fiind premier și un potențial succesor al lui Yeltsin, a găsit modalitatea să își declame loialitatea față de Putin. De asta eu nu am iluzii că, de exemplu, următoarele alegeri locale nu vor fi influențate de el, mai ales că știm că Ilan Șor a pornit de la alegerile locale și cele mai mari victorii pe care le-a avut el au fost în Orhei și în Găgăuzia. Respectiv, schimbarea curatorului înseamnă că Republica Moldova va fi, cel puțin un deceniu, sub o presiune cu mult mai mare decât a fost până acum. Nu știu dacă am răspuns, dar mi se pare că a fost un răspuns lung, dar necesar. Este ok. E ok, fiindcă aceste nume foarte puțin apar în presă, nu se discută, cu toate că, iată, noi vorbim mai mult despre liderii europeni, asta este, desigur că e un plus mare, eu încurajez să vorbească despre liderii europeni și foarte puțin noi știm ce se întâmplă la Moscova și cumva acolo ușile sunt închise și nu se discută. Desigur că toate lucrurile astea, în contextul că noi am avut 2 alegeri, am trecut ca prin urechile acului, chiar este și o glumă că uite că cum se face Moscova să piardă banii, mai organizează alegeri în Republica Moldova. Da, dar mai este și zicala moldovenească că ulciorul de 3 ori se duce la izvor, a 3 ori se strică. Adică nu trebuie să ne relaxăm, tocmai de aceea că am reușit de 2 ori. În primul rând, noi am avut 2 alegeri care erau foarte aproape una de alta și mobilizarea care s-a produs în turul 2 a influențat și faptul că oamenii conștientizau cât de grele sunt aceste alegeri parlamentare. Eu cred că deja societatea începe să se relaxeze, să creadă că, uite, Rusia a pierdut, da, ea a pierdut, dar Rusia joacă în termeni geopolitici, în care 25 de ani este un termen scurt. De asta nu trebuie să avem iluzii că, uite, având în vedere că au pierdut ei 2 alegeri la rând, o să se relaxeze, o să plece din regiune, nu o să mai investească. Noi asta vedem inclusiv prin faptul că o bună parte din trolii și comentarii artificiale ai lui Șor acum s-au reorientat să o susțină pe nimeni altă decât pe Victoria Furtună. Și ne gândim de ce. Spune că este una dintre marele perdante ale tot ce înseamnă alegeri parlamentare din Republica Moldova, dar, de facto, infrastructura ușor s-a păstrat și dacă infrastructura este, dacă sunt bani, ea poate să crească, inclusiv ca un lider al opoziției ostracizată la nivel național. Ea spune că va merge la CEDO în legătură cu faptul că a fost scoasă din această campanie. Nu cred că nici măcar consecințele alegerilor din 2025 sunt înțelese încă și avem încă mult de lucrat ca să spunem că, uite, următoarele alegeri vor fi normale. Adică eu tare mi-aș dori să avem o alegeri plictisitoare în care alegem între cineva care vrea impozite mai mari și mai mulți bani pentru pensii sau cineva care vrea impozite mai mici și mai multe posibilități pentru business. Asta ar fi o normalitate, dar normalitatea asta e foarte departe de noi, din păcate. Care ar fi consecințele despre care tu ai spus că noi ar trebui să le observăm? Am văzut și în raportul UE că suntem criticați pentru faptul că mai multe partide au fost scoase pe ultima 100 de metri. Ne dăm seama că și doamna Vlah și doamna Furtună vor merge până în pânzele albe să demonstreze că Republica Moldova nu este o democrație.
criteriul democratic este unul dintre cele 3 criterii de la Copenhaga, care sunt puse în fața oricărui stat care vrea să intre în Uniunea Europeană. Mai mult decât atât, o bună parte dintre nemulțumiții proruși care sunt în creștere, din păcate, în Republica Moldova, oameni care au fost, de exemplu, sancționați administrativ pentru faptul că au luat bani pentru vinderea votului lor, vor fi loializați față de aceste figuri. Și s-ar putea să vedem o cu totul altă împărțire la alegerile locale. Și când vorbim despre alegerile locale, ne dăm seama că cât de bine a fost utilizată, nu știu, primăria de la Orhei pentru scopurile de PR al lui Ilan Șor sau cum a fost preluată de grupul criminal Șor Găgăuzia, că nici astăzi nu ne dăm seama cum să o eliberăm. Expiră mandatul acestei adunări populare a Găgăuziei, nici măcar nu au o comisie electorală regională, să o numesc. Și asta vorbește despre faptul că la un moment dat, inclusiv Găgăuzii pot să spună, dar nu recunoaștem legislația voastră, noi o să facem alegeri când vrem noi și o să facem ceea ce vrem noi, dar voi dați-ne bani pentru ca noi să trăim, că mai bine de jumătate din bugetul Găgăuz vine de la Chișinău. De asta consecințele la toate deciziile astea care se iau, hai să spunem așa, tardiv, se iau pe ultima 100 de metri, ele pot fi mai mari decât ne dăm noi seama. Noi trebuie să ne pregătim de asta, noi trebuie să continuăm lupta pentru ca aceste valori europene, ca statalitatea Republicii Moldova să persiste. Ori întotdeauna există opțiunea atomică în care găgăuzii care au făcut cândva un referendum ca să se alinieze la Uniunea Vamală să facă un referendum de separatist. Și asta trebuie discutat și asta trebuie înțeles în Republica Moldova, mai ales că am avut un referendum în Transnistria care a cerut unirea cu Federația Rusă. Și rușii atunci nu au reacționat, dar în orice moment el poate fi repetat, rezultatele acelui referendum pot fi recunoscute. Respectiv, nu trebuie să ne facem iluzie că ne vor lăsa 2 ani să facem reforme, să creștem economic și Republica Moldova va fi doar un șantier. Va fi un șantier, dar și un poligon pentru tacticile hibride rusești. Tot mai multe reproșuri văd și chiar primesc și mesaje de la urmăritorii noștri că, păi, PAS-ul are toată puterea, el poate să facă orice, de ce nu se rezolvă toate problemele cu dezinformarea, de ce nu se rezolvă toate problemele din justiție, iată, tot trebuie să fie rezolvat, dacă ei tot au, înseamnă că lasă să facă deodată. Care ar fi piedicile? De ce nu se întâmplă lucrurile astea așa repede? Pentru că noi trebuie să acționăm ca un stat de drept. Adică dacă în Federația Rusă pentru un cântec ești reținut pe stradă și poți să intri în ceea ce se numește reținere administrative prin rotație, adică nu mai ai ieșit din penitenciar și te rețin administrativ pentru alt motiv inventat. În Republica Moldova funcționează statul de drept. Funcționează defectuos, dar funcționează. Nu poate președinta țării să-l sune pe un procuror și să-i spună ce faci tu cu dosarul lui Dodon? Când vedem noi răspunsuri pe dosarul Culioc? Fiindcă, în primul rând, asta nu este legal, în al doilea rând, Republica Moldova nu funcționează așa. Noi mai independent decât procuratura, nu știu ce avem. Procurorii sunt foarte independenți de procurorul general și asta se vede foarte bine după faptul că vedem unele tipuri de decizii în legătură cu doamna Guțul, de exemplu, și cu toate alte tipuri de decizie cu foști procurori, ca domnul Morari, de exemplu. Sau tergiversare, aș spune eu, intenționată a unor dosare care duc la faptul că trec termenul de prescripție, dar termenul de prescripție înseamnă că nu mai poți să-l condamni pe om. Adică omul poate să săvârșit o infracțiune, dar a trecut un termen, gata, el e liber. Și cam așa funcționează tot ce înseamnă justiție în Republica Moldova. Ori logica, de ce a funcționat cel mai bine sancționarea administrativă, contravențională? Oamenii primesc un proces verbal pe care îl face polițistul pe loc, asta e rapid, și o bună parte dintre ei se duc și contestă aceste procese verbale, nu toate sunt acceptate de instanțe, unele sunt anulate, dar asta deja e problema persoanei care au fost sancționate. Și sancțiunea are un efect de prevenție. Dacă aud că vecinul a fost sancționat administrativ, mă gândesc eu dacă merită 500 de lei o amendă de 30.000 de lei. Dar dacă este să vorbim despre cazurile în instanță, majoritatea liderilor organizațiilor teritoriale ale lui Șor care au fost condamnați, ei erau deja de mult bine mersi în Federația Rusă.
Și asta vorbește despre faptul că procesele politice merg cu mult mai repede decât procesele judiciare și B, la noi justiția este tergiversată și este tergiversată artificial, în primul rând. Iarăși, revenind la acel raport despre Republica Moldova, acolo se vorbește despre faptul că un dosar în Republica Moldova durează mai mult de 700 de zile. Asta e foarte mult și asta nu este eficient. Gândiți-vă câți bani costă dosarul acela în ore de muncă a procurorului, a judecătorului, care nu primesc salarii mici. Respectiv, asta trebuie eficientizat, trebuie să ne gândim la modalități cum să rezolvăm, nu știu, măcar un dosar ușor, crime mai puțin grave, ușoare, în sub un an, să gândim modalități mai eficiente de penalizare. Eu tot timpul eram pentru ideea că, uite, chiar dacă tu ai dat mită electorală, dar sub un nivel oarecare, nu știu, sub 100.000 de lei, să fii sancționat și tu contravențional, să fie o amendă mai mare, dar imediat. Nu să așteptăm 2 ani până persoana aceea se gândește, cred că am să mă duc eu în Federația Rusă și am să trăiesc bine, mersi, o să-mi dea 4 ani, dar o să execut când am să decid eu să revin în Republica Moldova. Iată, tot mergând pe narațiunile care se vehiculă la noi, poți să ne spui ce acum este actual, mai ales în cheia că tot se închide Centrul de Cultură de la Moscova, văd că tot mai multe reacții și care ar fi acum cele mai actuale narațiuni? Dacă vorbim, ele se schimbă foarte des, adică noi vedem tendințe săptămânale. Săptămânile astea, noi am văzut 3 narațiuni care domină, rusofobia, destul de logic, ea este legată și de faptul că noi am închide acest centru care totul închidem de vreun an și jumătate, procedurile diplomatice durează la fel mult, adică când vorbim despre, nu știu, percepția publicului, dar ce ai făcut? Ai venit, ai sigilat, ai pus lăcată nouă la centru și ai plecat. Nu, asta durează și ca pe urmă să nu ne dea în judecată același centru care acum, de exemplu, acționează pe deputatul Radu Marian, care a spus că centrul funcționează ca un centru de spioni. Există proceduri diplomatice care trebuie luate și încă vreo jumătate de an va dura până acest centru va fi închis. Între timp, domnul Petrovici, care a luat bani de la Praf Fond, o instituție care este legată de serviciile speciale secrete prin sancțiuni europene, adică europenii cred că știu despre ce vorbesc, vine și face proteste în fața acestui centru, ne vorbește despre rusofobie. Un alt element care acum este exploatat la maxim este posibilă renunțare la acel acord care garanta un regim facilitat de vize în interiorul CSI-ului, dar eu i-aș întreba pe concetățenii noștri, dar voi credeți că cetățenii Federației Ruse vor putea călători în Republica Moldova dacă noi intrăm în Uniunea Europeană? Noi mergem într-un regim, cel puțin de acces destul de serios, și dacă noi am avea niște frontiere așa mai mult formale în care se verifică ușurel pașaportul și treci din punctul A în punctul B la graniță, asta înseamnă că regulile care sunt, nu știu, în statele UE care nu sunt membre Schengen se aplică și la noi. Adică inclusiv Croația a trebuit să renunțe la anumite regimuri fără vize cu vecinii săi, pentru că așa era situația. Dacă țineți minte, și moldovenii la un moment dat trebuiau să ia o viză ca să meargă în România, pentru că România vroia să realizeze condițiile impuse de Bruxelles până la momentul în care noi am luat regimul liberalizat de vize și asta ne-a facilitat cumva și relația cu România. Respectiv, ceea ce ne povestesc nouă despre rusofobie, fobie în sensul fricii, eu cred că în Republica Moldova este. Oamenii din Republica Moldova se tem de agresiunea rusească. Fobie în sens de ură nu există. Și mai mult decât atât, noi fiind un popor atât de divers, eu cred că noi am făcut o greșeală la un moment dat când i-am făcut pe toți rusolingvi. Eu m-aș fi bucurat mai degrabă să avem găgăuzi care nu 10% vorbesc găgăuza bine, dar toți vorbesc găgăuza bine și asta ne-ar fi îmbunătățit relația cu Turcia, posibil. M-aș fi bucurat ca bulgarii din Republica Moldova să vrea o situație ca în Bulgaria, care la anul intră în zona euro. Și se uite nu la fratele mai mare de la Moscova, dar la fratele mai mare din Sofia.
pentru că situația economică în Bulgaria se îmbunătățește și eu țin minte cum arăta Bulgaria în anii 90. Mă duceam la odihnă pe atunci, nu era foarte diferită de Republica Moldova, acum vedem o situație nediferită. Iar noi am fost impuși, cred eu, trebuie să mai ridicăm materialele din arhivă, face acea lege prin care limba rusă era considerată limbă de comunicare interetnică și noi am expus pe toate minoritățile din Republica Moldova, inclusiv ucraineni, doar la media rusească. Și asta vorbește foarte grăitor pentru mine când noi vedem etnici ucraineni care au susținut pe Putin și agresiunea lui în Ucraina. Alte narațiuni sunt legate de faptul că noi devenim colonie europeană și am început deja să vorbim despre asta, că uite, ar exista un plan care să facă cetățenii din Republica Moldova cetățeni de rangul 2 în Europa. Eu spun că noi acum suntem cetățeni de rangul 2, că trebuie să obținem ori pașaport românesc ca să lucrăm undeva în Europa, ori să stăm în cozi lungi, să luăm permise de muncă în țările UE. S-a vehiculat mult cu acea posibilă decizie ca noi să nu avem drept de veto în interiorul Uniunii Europene, dar multă lume nu înțelege ce înseamnă acest drept de veto. Asta înseamnă că tu participi oricum la 80% din decizii, participi și la restul 20%, doar că nu poți să le blochezi. Și nu știu pe cât o democrație fragilă, cea a Republicii Moldova, este pregătită să aibă impact asupra politicii la nivelul continentului. Trebuie să ne apreciem și pe noi destul de optimist, nu știu cum să spun. La noi ajung în Parlament deputați care nu au un program electoral și care se promovează doar prin TikTok-uri. Ce fel de veto noi trebuie să avem la nivel european? Un al treilea element, eu aș spune că este legat de corupție endemică. Ei folosesc faza asta cu corupția și spun, da, în țară vin bani, dar tot banii vor fi furați și nu va ajunge nimic la omul simplu. Aici putem să contracarăm doar prin acțiuni și rezultate concrete. Și eu cred că orice mișcare, fie corectă sau incorectă din partea guvernării, este taxată. Și este taxată câteodată, hai să spunem așa, parțial corect, fiindcă noi știm despre mai multe întrebări legate de achiziții, de tot ce înseamnă implementarea proiectelor europene în sensul infrastructurii și așa mai departe, dar câteodată chestiile sunt inventate așa, să spunem așa, cu sute cu ață roșii. Sunt unele opinii, precum că după alegeri deja s-ar gândi spre atacuri spre actuala guvernare. Iată, defăimare și toate lucrurile astea, cum crezi, ele sunt viabile, aceste opinii? Mie mi se pare că inclusiv și partidul de guvernare s-a relaxat un pic. În campanii, multă lume spunea, uite, votați pro-european, având în vedere preponderent partidul de guvernare, fiindcă nu prea erau opțiuni de partide care să treacă bariera de 5%, și asta i-a făcut pe dânsii să creadă că toți îi plac. Noi înțelegem foarte bine că sunt și agenți de dezinformare care critică, dar sunt și voci perfect ok care îi critică pe cei de la guvernare și am mai văzut reacții de astea destul de caragioase din partea domnului Grosu, care spunea unui jurnalist care dădea o întrebare destul de legitimă, o întreba dacă este agent rus. Nu funcționează asta așa. Când tu vezi dezinformare, trebuie să probezi și să arăți unde este elementul de dezinformare. Întrebările nu pot fi de dezinformare decât dacă au și răspunsul inclus în ele. Adică sunt așa jurnaliști care spun, având în vedere că dumneavoastră sunteți atât de corupt, sunteți corupt la punctul A sau sunteți corupt la punctul B? Avem noi așa numiți jurnaliști, aici se ridică și probleme deontologice, pe cine numim jurnalist, pe cine nu. Eu, o bună parte dintre colegii dumneavoastră nu i-aș numi jurnaliști, i-aș numi agenți de dezinformare. Și câteodată chiar mergem pe astfel de platforme. Am văzut situații în care inclusiv telespectatorii ulterior îmi spuneau, uitați-vă, domnule Curăraru, erați dumneavoastră și alți 3 invitați și erau 4 împotriva la 1, fiindcă toți mă atacau pe mine ca, nu știu, reprezentanta nu știu cui.
Dar asta este realitatea. O bună parte din banii care sunt în media în Republica Moldova vin sau din partea oligarhilor sau din partea Federației Ruse la direct. Și problema asta nu s-a soluționat, dar trebuie să se înțeleagă că critica guvernării, mai ales în perioada asta absolut grea, absolut legată de implementarea proiectelor europene, este benefică. Adică orice jurnalist care identifică o problemă în executarea unui proiect sau o problemă de integritate în legătură cu un oficial, el de fapt face un serviciu guvernării care poate să rezolve această problemă, să fie mai pregătită către anul 2028. Eu așa văd lucrurile. Sunt pregătiți politicienii noștri să accepte critica și să vină cu îmbunătățiri, să asculte opinia societății civile sau încă avem o reticență față de acest lucru? Nu cred că sunt pregătiți și niciodată nu vor fi pregătiți până când asta nu va fi normalitate. Adică noi trebuie să înțelegem că, uite, toți îl aplaudau pe premierul Munteanu pentru maratonul de 6 ore de întrebări în Parlament. După mine, proba de foc n-a fost asta, fiindcă întrebările erau destul de simple și, să spunem așa, nu avem noi o poziție, din păcate, suficient de pregătită, cum au fost, de exemplu, jurnaliștii de investigație care au descoperit până și faptul că a trăit într-o casă care, de fapt, aparținea la un moment dat Coreei de Nord. Și asta arată reacția lui destul de reticentă față de asta și spune că, uite, am aflat multe lucruri noi despre tine. Da, este logic că atunci când te pui în fața reflectoarelor, lucrurile se văd altfel. Una este să trăiești într-o zonă de confort ca și, nu știu, un businessman despre care în Republica Moldova practic nu se știa nimic, poate îl știau oamenii care fac parte din Alianța Franceză, și alta e când tu devii principalul implementator a tuturor reformelor care trebuie să vină în următoarea perioadă și nu ai o prezență publică. Adică dacă este un slogan pe care trebuie să aibă această guvernare, este comunicare, comunicare, comunicare. De ce? Pentru că chiar și o reformă necesară, dacă ea nu va fi comunicată bine, agenții de dezinformare o vor distorsiona așa că la cetățean, la beneficiarul final, o să ajungă cu tot o altă idee decât cea pe care o promovează guvernarea. Și, de exemplu, am văzut că unul dintre miniștri, ministrul economiei, și-a făcut TikTok imediat cum a ajuns în funcție și asta mă bucur. După mine, ei toți trebuie să dedice cel puțin 20% din ziua de muncă comunicării. Pentru că asta le va legitima deciziile, le va face mai ușoară implementarea unor reforme grele, le va crea o relație cu beneficiarii și inclusiv și o buclă de feedback. Când tu vezi că propui ceva și primești doar comentarii negative, trebuie să te gândești la asta. Apropo despre decizii grele, dacă tot vorbim despre parcursul nostru european, asta se presupune niște reforme care vor fi dureroase, lumea nu toți sunt pregătiți pentru aceste schimbări. Ce ai recomanda actuale guvernări și societății ca totuși să depășească și să meargă spre calea asta a reformelor mai grele? Eu cred că în mod neașteptat sunt optimist în legătură cu asta. Reformele care sunt cele mai grele, ele nu vin la majoritatea societății. Noi avem, după principiul Pareto, 80% din oameni nu vor simți 80% din reforme. 20% din reforme le vor simți toți, mai ales reforma administrativă în care s-ar putea să fie că nu mai ai un primar la un sătuc mic, dar îl ai undeva mai departe, sau 3 raioane au fost reorganizate în 1, dar ele trebuie să vină cu 3 elemente. În primul rând, ele trebuie să fie legate de creșterea nivelului de bunăstare a cetățeanului. Cetățeanul trebuie să înțeleagă că, mărirea de pensii sau de salariu care a venit inclusiv din economiile pe care s-au făcut pe funcții care sinecurii, funcții care nu trebuiesc. Nu știu cui trebuie un primar la 1000 de oameni. 2, trebuie multă comunicare în jurul lor. Și 3, trebuie evidențiate foarte bine situațiile în care noi aveam o grămadă de actori de rea credință care beneficiau de fonduri de stat.
fie că noi vorbim despre întreprinderi de stat care sunt în pierdere de zeci de ani și sunt, bine mersi, administrate de oameni care le folosesc în scopuri proprii sau nu, sau pur și simplu le administrează prost, fie că noi vorbim despre milionarii din agricultură care primesc subvenții an de an, dar hai să spunem așa, eu când am văzut protestul a agricultorilor, una e să vezi protestul la un om sărman care are 3 hectare de pământ și alta e să vezi pe cineva care vine cu tractorul propriu în centrul Chișinăului. A avea tractor propriu înseamnă că tu ești milionar, în lei, cel puțin. Dacă ai 2-3 tractoare, calculați cine vine să protesteze și cine vrea bani de la statul nostru. Iar dacă ne gândim la buget ca un tort pe care îl împărțim la toți, ăștia vor o bucată mare, deși stau bine mersi. Adică impozite nu prea plătesc, zilierii nu sunt asigurați social, nu vor avea pensii decât din ceea ce plătesc eu ca și impozit. Și oamenii ăștia trebuie pusă lupa pe ei și trebuie comunicat public de spus, uite, noi nu putem să mai susținem în agricultură milionarii trebuie să se susțină singuri, să ia decizii în care o bună parte din profiturile excedentare pe care le fac ei să revină în agricultură, nu să cumpere mașini luxoase, iar statul îi va ajuta, dar îi va ajuta preponderent prin fonduri europene. Iar fondurile pe care le are statul vor merge la categoriile care real au nevoie de ele. Adică pensionarul care astăzi spune, ei, sărmani agricultorii ne aduc pâinea. Pâinea noi putem să o cumpărăm mai ieftin din Polonia sau de undeva, dar să-i susținem pe niște milionari care își fac averile pe bugetul de stat, mi se pare absolut imoral. E legal acum, adică nu spun că acele subvenții pe care le primesc ei sunt în mod obligatoriu ilegale, dar sunt imorale aceste decizii. Și când, cred că ceea ce trebuie să urmărească în special la nivel macro premierul este ca beneficiile sociale să vină în paralel cu aceste reforme grele. Și când tu vezi beneficiarii care erau mai înainte, pe de altă parte simți că astăzi primești un salariu un pic mai mare decât l-ai primit anul trecut, inclusiv reformele astea care sunt grele o să se simtă altfel. Cum le faci reformele în condițiile dezinformării? Iată, asta este cea mai mare provocare și cred că aici am vrut să ajung, de fapt. Comunici. Eu cred că nu trebuie, de exemplu, să reacționeze la această criză legată de vizele din CSI, în primul rând, mai repede watchdog-ul decât Ministerul de Externe. Adică noi încercăm să compensăm un vid de comunicare de multe ori din partea guvernului și eu înțeleg că toți au weekenduri, dar și eu, de exemplu, m-am documentat și am scris o postare care a avut, nu știu, mii de vizualizări, sute de mii, pentru că am văzut această postare făcută de Ministerul de Resort. Și asta pe mine mă duce cu gândul că trebuie crescută capacitatea de comunicare. Trebuie mai multă lume să facă asta și dacă eu am putut să fac asta într-o oră și ceva, poate să fac asta și un funcționar de la minister, inclusiv jertfiind o oră din weekend pentru care să fie remunerat. Dar cu siguranță noi nu mai putem să contăm pe faptul că oamenii vor înțelege că guvernarea este binevoitoare și tot timpul facem totul spre binele cetățeanului. Guvernarea trebuie să comunice proactiv. Adică dacă până acum vedeam mai degrabă comunicate de presă ca reacție la ceva care se întâmplă la societate, dezmințirile vin atunci când este vid, când comunică întâi agenții de dezinformare și după asta cei care trebuie să ne informeze, de fapt. Iar dacă am vedea, nu știu, o triplare a efortului de comunicare din partea guvernului și eficiența dezinformării ar fi mai mică, ea niciodată nu va fi zero, asta e ca și corupția, dacă sunt bani în agenții de dezinformare, tot timpul vor inventa ceva. În societățile mai dezvoltate se duc până la teorii ale conspirației, iată. Da, nu știu, de ce ne dau nou acum buletine electronice, că ele sunt legate de cipizare și de nu știu ce. Am văzut asta, apropo, și în România, care este o țară, credeam noi mai aproape de Republica Moldova, dar gândirea magică acolo este cu mult mai dezvoltată decât la noi. Poate ateismul științific pe care l-au învățat mulți dintre bunicii noștri i-a protejat un pic de teoriile conspiraționiste lui Călin Georgescu și George Simion, care mai și consideră că
pământul este plat, dar comunicarea este cea mai bună soluție pentru a lupta cu dezinformarea, dezvoltarea abilităților de gândire critică, dar aici trebuie să înțelegem că aceste abilități de obicei le dezvoltă tinerii, iar până tinerii ăștia o să fie o masă critică care o să determine ce se întâmplă politic în Republica Moldova, vor trece 20 de ani. Adică noi trebuie 20 de ani să rezistăm până acești tineri care nu știu, vizual pot să depisteze că este un video generat cu inteligență artificială sau nu, vor fi o masă critică. Și asta trebuie de înțeles sau încercăm să dezvoltăm aceste abilități și printre vârstnici, care sunt cei mai vulnerabili după mine la astfel de manipulări, sau ne dăm seama că asta este doar o soluție, să spunem așa, de lungă durată, iar pe termen scurt trebuie să facem cu mult mai mult efort. De la final, ultima întrebare, de obicei întreb oamenii, cum văd ei viitorul țării? Și vreau să te întreb și pe tine. Eu pot spun că din 2006 încoace, eu predând la universitate un curs de integrare europeană, făcând multă comunicare publică, educând generații mii de studenți, făcând efort la Watchdog, făcând prin tot ce fac eu public, am vrut și vreau ca Republica Moldova să revină acolo unde este locul său, în familia europeană. 80% din limba noastră este limba latină, mai aproape, nu știu dacă găsești multe limbi. Iar scopul meu este ca Republica Moldova să fie parte din Uniunea Europeană, să fim demni acolo unde suntem și să ne uităm la această perioadă ca o perioadă de tranziție în care am făcut multe greșeli, dar am mers înainte pe drumul corect. Eu îți mulțumesc mult pentru acest episod și pentru acest interviu și vreau să le mulțumesc și celor care ne-au urmărit până la capăt și să îndemn să pună un like, un comentariu, să facă o distribuire și să întotdeauna să-și reamintească că gândirea critică este principala armă împotriva dezinformării. Pe curând!